Salutare rockerilor și bine ați dat click la un nou videoclip. Astăzi vom împrăștia foarte mult satanism prin această platformă deoarece am fost demascați. O trupă rock blasfemiază Sfânta Liturghie, satanism la cote maxime. Mi-a trimis cineva videoclipul acesta de la Cristian Creștin Ortodox. Dacă și-a pus Cristian de la Christian în engleză, cum s-ar înțelegeți voi cu creștinismul așa, e ok, dar te cheamă Cristian, ți-ai pus nume că ești, că ești și creștin ortodox, te cam mândrești și vezi că mândria este păcat. Dar lăsând deoparte chestia asta, o să încerc să fiu cât mai puțin pasiv-agresiv. Treaba asta în felul următor, mi-a dat careva acest videoclip și am rămas uimit de faptul că acum oamenii aia care ziceau pe la țară că sau undeva prin cucuieții din deal că domne băia care ascultă rock și au plete sunt sataniști, bă. Hai să vă zic o chestie. Dascălul din satul vecin avea o discuție o dată cu taică-miu. N-a fost de față, mi-a povestit taică-miu după o zi sau două. Și a zis că domnii ăștia care au părul lung și fac, au unghiile negre și cântă la chitar și dau din cap sunt sataniști, melodiile lor, dacă le derulezi invers, acolo mesaje ascunse și toate rugăciunile alea satanice. Și asta e că, păi, de unde știi toate astea? Cum ai aflat? Cum ți-ai dat seama? Așa ne-au învățat la teologie acolo, la seminar. Deci ca să înțelegeți cum stă treaba cu cei care lucrează în BOR, în Biserica Ortodoxă Română, în ziua de azi. Sunt învățați că dacă ești rocker, ai părul lung, gata, ești satanist. Că dacă unul are o formație mai sadică pe care o ascultă câțiva oameni, gata, trebuie să-i băgăm pe toți în aceeași oală. Inclusiv formații românești de rock, cum ar fi Holograf, Iris, Vank, Vița de Vie, Vama Veche. Și ăștia sunt sataniști, mai ales Dan Bidman și Tudor Chirilă, cei mai sataniști. Dar lăsând o parte partea aceasta, eu care am părul lung aici și arăt ca Iisus, dar având în vedere că ascult rock, sunt un satanist, mi-am mai pus și 666 la nume. Hai să vedem cum stă treaba cu acest videoclip, ce spune domnul nostru Cristian. Doamne ajută! Doamne ajută! Știm cu toții că Biserica Ortodoxă este atacată din toate părțile. Este invazie, hai! Hai să dăm spargerea! Și din interior, și din exterior. Aici nu greșește. Pentru că este atacată din interior, și aici mă refer strict la imaginea sa, chiar și la tradiția ei. Deoarece, cum de există rockeri mai sadici, nu zic că sataniști, este un rol. Dar ajunge și la partea asta cu rolul. Să nu mai zice că sunt o grămadă de preoți precum pomohaci, care tot i-au stricat imaginea bisericii. Deci da, ai cer dreptate. Biserica este atacată și din interior. Dar nu de rockeri. Tot de de-ai lor, care au fost la seminar, care sunt credincioși, dar vorbesc cu copii minori la telefon și le zic vai ce fain ești, copiile mor, dă-mi și mie ciocanul. Și uite că nici sataniștii nu dorm. Sataniștii nu dorm, nu au somn. În acest videoclip este vorba despre satanism. Mai exact despre un concert al sataniștilor, concert în care aduc blasfemie Sfinte Liturghii. Deci, practic, problema e că nu sunt sataniști, problema e că ți-au adus blasfemie la Sfânta Liturghie. Am înțeles. Dacă era să sacrifici animale pe scenă sau femei să le ardă părul, era ok. Bă, ai adus o icoană pe scenă și nu ești ortodox? Ieși afară să nu te mai văd. Ok. Deci, videoclipul este de la o formație de rock numită The Bloody... Mă rog, e metal. Nu știu ce subgen de metal, că sunt o grămadă de genuri. The Drummer 666. Lasă că ziceai ceva mișto. Rock numită The Bloody Drummer 666. Ce mă întristează pe mine și nu glumesc e faptul că omul are 20.000 de abonați, deci teoretic am ști cum stă treaba cu YouTube-ul. Dar, deși scrie în titlu numele formației, tu zici că ăsta de-a postat concertul este trupa. Ăsta, numele canalului este trupa, nu cel din titlu. Așa că și eu când o să merg la Slipknot la anul, dacă se mai ține, și dacă filmez concertul și îl postez pe YouTube, practic nu este concertul Slipknot, este concertul Ovidiu 666. Mulțumesc! Iar videoclipul se numește Batiușca Live at Hellfest 2018, da? Deci este de acum 2 ani, dar vă dați seama că ei continuă aceste concerte în care blasfemiază ortodoxia.
Ok, difuzăm și câteva imagini. Deci, după cum putem vedea, și scena este decorată cu fel de fel de icoane, de simboluri, de cruci întoarse. Acesta este probabil liderul formației. Și aici ajungem la ce voiam să zic, și anume rolul pe care îl au de interpretat. Pentru că să ne gândim, voi vă uitați la filme, inclusiv poate vede cel ce a postat videoclipul. Nu am nimic personal cu el. I-am și lăsat un comentariu. Am două bilete la Slipknot. Vrei să mergem amândoi? Eu chiar am două bilete la Slipknot și l-aș invita la concert la Slipknot. Să vadă că nu se aruncă cu capete de animal și cu sânge pe acolo. Lăsând gluma la o parte, sigur vă uitați la filme, la seriale. Și ați văzut că sunt și filme de groază, cu demoni, cu criminali. Și rolurile alea sunt jucate de actori. Bă, eu cred că actorii ăia, în realitate, nu omoară pe nimeni, nu sunt demoni, nu sunt... Sunt niște oameni simpli. La fel, să zicem, în jocuri. Deci nu poți să te joci toată ziua doar... Cum de nu poți să te uiți toată ziua la filme cu căței și pisici pe Instagram, la poze cu animăluțe, te mai știu la un film de acțiune de groază și sunt actorii despre care am zis, care doar joacă un rol. În realitate, ei nu sunt deloc violenți. Așa și jocurile, mai ales că în jocuri toate nenorocirile se întâmplă. Personajele au niște actori vocali. Voi chiar credeți că actorii vocali ai celor din GTA, din Valorant, din CS, din orice joc, în realitate sunt oameni care împușcă oameni? Eu nu cred asta, adică... Și cam asta este treaba și cu muzica de pe scenă. Ei sunt doar niște oameni care au un rol de jucat, pentru că rock-ul are multe genuri, subgenuri, pardon, metal-ul este un subgen al rock-ului și metal-ul se împarte în 11.000 de variante de metal. Și sunt și variante de metal, genuri de metal, subgenuri de metal, care sunt așa mai sadice, care au interpretări din astea, pentru că nu poți să asculti toată ziua muzicuță de la Gașca Zurli și bisericească. Mai asculți un hip-hop, alții mai ascultă o manea, alții ascultă metal, cum îs eu, alții hard bass. Și cum să vă spun, îi vezi tu pe ăștia pe scenă că joacă rolul ăsta. Da, te sperie, nu te sperie, este treaba ta. Dar să știți că, în general, oamenii aceștia sunt niște oameni normali. Hai să vă dau alt exemplu cu unii mai populari, că nici eu n-am auzit de Batiușca până recent. Că acum vreo 2-3 zile mi-a zis cineva că e o formație bulgară Batiușca și acum văd și clipul ăsta. N-am ascultat nicio melodie de la ei, dar vă dau alt exemplu pe care îl știu mai, îl am, sunt mai bine documentat. Să zicem că vorbim despre Slipknot. Formația Slipknot care trebuie să cânte la anul. Teoretic. Practic vedem cum e cu pandemia. Îi vedeți pe ăștia aici. Au măști de draci, îs cu cranii, cu din astea, destul de înspăimântători. Să luăm pe solist, că ăla este cel mai important membru al formației, că na. Cel mai important element al unei melodii este mesajul transmis prin versuri cântate de vocalist. Și să scriem Corey Taylor. Deși îl vezi pe ăsta cu masca asta, dar așa, îl vezi pe ăsta cu mască, desenat așa, cât de cât înspăimântător cu chestiile astea, el în realitate este un om ca oricare altul, adică arată ca un om simplu, care pe lângă asta că, deși pare la prima vedere că este mare, satanist, că și cântă Psychosocial și Duality, tipul acesta, numesc, tipul acesta ghiciți ce? S-a însurat creștinește, cu da, tradiția catolică sau protestantă sau ce-o fi el, cum o fi vreo nevastă sau na. Deci, să nu vă aud că ziceți că rockerii nu sunt credincioși, că sunt toți niște sataniști și atâta na. Uitați că e sensoară și vorba asta. Solistul, vocalistul de la una dintre cele mai mari formații de metal actuale, de mulți ani încoace. Care înainte să se apuce de cântecele acelea sataniste, face acest ritual ortodox. Îl avem și pe Aghiuță acesta, care aprinde lumânările. Aghiuță.
toți sunt costumați în haine bisericești. Cum am spus, se joacă rolul. Adică dacă cum de la americani, că la noi nu e cu Halloween-ul. Cum de la americani, copiii se îmbracă, băieții în zombie, în vampiri și fetele în vrăjitoare și zâne. Asta înseamnă că pentru faptul că s-au îmbrăcat toată pană în asta, sau în fiecare an se îmbracă așa, sau mai joacă și în piese de teatru sau serbări și se deghizează în ceva, ei chiar sunt acel personaj? Ce naiba? Evident, lumea îndrăcită se bucură și filmează și aplaudă și... Deși toți din public mi se par niște oameni normali, poate să zice, bă, sunt pletoși, și ce dacă sunt pletoși? Ce, n-ai voie să ai părul lung? Abia așteaptă să înceapă concertul acesta drăcesc. Deci practic și eu pentru faptul că sunt pletos, dar nu sunt călugări sau pop, fac blasfemie, că numai ei au dreptul, numai preoții, călugării și sfinții și mai ales Iisus, doar ei au dreptul să fie pletoși, restul nu. Dăm și puțin sonor să vedem dacă reușim. Bineînțeles că aici avem tot felul de simboluri, după cum spuneam, drăcești, satanicești, cruci întoarse, avem așa zise icoane care sunt blasfemiate de acești demoni sau oameni demonizați. S-a prins lumânările, clopoței. Uite, era interesant dacă omul acesta ne-ar fi spus, să zicem, pasajul cu tare din Biblie, să zică clopoței nu știu de care, așa. Uite, asta mi-ar fi plăcut, aș fi apreciat chestia asta detaliată. Dar mai mult pare a fi ceva la prima vedere comentariul făcut. După care se apucă de cântat muzica lor satanistă. Care sună chiar bine. Evident, oamenii îndrăciți fac acest simbol manocornuto. Deci, fiindcă arăți așa, faci manocornuto. Presupun că vine de la coarne. Coarne cui? Ale dracului. Cum să zic? Și voi la școală, poate când vă făceați o poză ceva, sau alții își făceau poze, le făceați și voi așa cornițe. Înseamnă că și voi le-ați făcut un fel de manocornuto și voi ați invocat vreun drac? Oricât aș sta și aș ține mâinile așa, nu o să se întâmple niciun drac. Și acum să bag un jumpscare. Oricât aș ține așa, nu o să se întâmple nimic, nu o să vină nimeni. Semnul acesta înseamnă pace. Și dacă mai ridici un deget și întorci mâna așa, faci ca Spider-Man când trage cu pânză. Deci, n-are nicio treabă. Înseamnă pace, poți să te documentezi, înseamnă pace. Pentru că toate chestiile astea vechi, cum de cândva, poate așa se zicea manocor, nu tot, că era cândva așa, și-au schimbat sensul. Multe cuvinte și-au schimbat... Utilitatea nu mai sunt folosite pentru termenul ăla și înseamnă cu totul altceva, pentru că se schimbă chestia. Pentru că îmi spui o chestie de acum 2000 de ani, deci este ca și cum îi spune Lunu că faptul că s-a tatuat înseamnă că este un sclav de pe plantație. Ce legătură aia? A fost acum sute de ani și ăla se făcea cu fierul, el și-a făcut tatuajul cu un scop, imaginea tatuată are un mesaj anume, are o semnificație. Acum... Mă abțin să fiu pasiv-agresiv, că îmi vine să zic câteva tâmpenii, dar hai să par și eu mai serios totuși, că după aia mă acuză susținătorii lui că îl atac sau ceva, dar nu cred că l-am atacat cu nimic. Să vadă și cei care spuneau că acest simbol nu este manocornuto, că de fapt simbolizează altceva. Nu, frate. Este simbolul drăcesc, simbol satanic, manocornuto. Uite, iar o spurcăciune ce face acest îndrăcit. A venit cu cădelnița. Deci, practic, ei iau în râs toată sfânta liturghie. Își bat joc pur și simplu de credința noastră ortodoxă. Asta este, la un moment dat, Dumnezeu
îi va curenta. Ce mai au aici? Și dacă este așa, de ce atunci te apuci să discriminezi, să judeci pentru faptul că omul este așa? Pentru că dacă el este împotriva și dacă zici că omul, artiștii aceștia în realitate sunt capă scenă, tot așa fac incantații, bun, cu ce te îndreajează pe tine? Că sunt în țara lor, nu sunt la tine în țară. Eu nu cred că sunt, se duc rockerii peste oameni la slujbe și bagă cele mai sadice piese acolo. Sau se apucă ei să dea din cap și să verse bere peste tot. No. Eu nu cred că, cel puțin așa în anturajul meu, n-am rocker care să le fi spus altor oameni care, să zicem, sunt pe mers la biserică, pe pupat moaște, să le zică, bă, nu mai fa asta, că o faci degeaba, că nu știu ce. Nu. Noi rockerii ne vedem de treaba noastră. Ură de alții care judecă doar pentru faptul că ne manifestăm simțul artistic, pentru că muzica este o artă. Așa este sub genul ăsta de muzică, foarte bine să fie. De faptul că în România găsim o grămadă de artă și cultură ortodoxă în trending, nu mai zic nimic. Da, aici este cu adevărat. Numai chestii tradiționale ortodoxe găsim, cu cine este ultimul din sicriuri. Ia uite, nu își bate joc aici de înmormântări, de tradiția înmormântării. Un craniu care probabil aduc blasfemie la adresa sfintelor moaște. Bă, aici e posibil, nu știu ce să zic. Îmi venea să zic, îmi desene și eu atunci cu pixul un craniu pe mână să văd ce, da? Probabil, probabil. Icoana Maicii. Hai să văd cum arată oamenii aceștia în realitate. Da. Batiușca. Cum se scrie? Batiușca? Așa e? Ba... A, batus. Batuș. Batușca IRL. Ia să vedem. Nu. Members in real life. Bă, că poze așa găsim mai puține, dar par a fi niște oameni normali. Seamănă un pic cu mine. Niște pletoși atât, adică sunt la studio, cânt acolo. Acum văd că îmi dau mai mult imagini de pe scenă de acolo. Nu știu cum îi cheamă pe membri, hai să văd așa. Members. Cum îi cheamă și caut pe rândaș. Hai că le au pe nume și ăștia. Oricum. La fel cum l-am arătat mai devreme pe Coriteller, probabil că și ei, în realitate, își văd de treaba lor. Ăsta este rolul lor pe scenă. Dacă chiar erau sataniști, trebuia ca tot timpul să arate oribil, nu doar pe scenă. Că n-am găsit acum poze pirele de-astea de zi cu zi și am găsit doar poze de la concerte, e altceva. Domnului. Problema mea aici, sau fapt ce vreau să spun, nu e faptul că zice că deformația asta că e satanistă. Mi se fâlfie că nici nu ascult Batiușca, abia am auzit de ei. Mie nu-mi place faptul că generalizează și ne bagă pe toți în aceeași școală. Chiar dacă sunt câțiva, ori fi, nu zic nu, oricine, orice membru de sectă, fie sectă legată de creștinism, de satanism, de orice, poate să-și facă o formație și gata. Oricine poate asta și practic adepții ascultă formația aia. Treaba lor. Dar din nou, Roche și Holograf și Iris și Oru cred că ăia sunt sataniști. Nici eu nu sunt satanist. Vi se pare că sunt satanist? Eu dacă mă bărbierez și mă tun, zici că sunt un copil inocent. Satanism în stare pură, da? Exact.
La fel, dacă o femeie într-un videoclip muzical e mai goală, că așa e la modă, înseamnă că ea în realitate este o prostituată, o videocitistă sau ce? Oameni îndrăciți. Deci cam asta este ideea. Am vrut doar să vă arăt cam ce se întâmplă în zilele noastre. Biserica noastră ortodoxă, credința noastră ortodoxă, cea adevărată. Nu știu dacă a vrut să zic aici că credința ortodoxă e cea adevărată, în sensul că catolicismul, protestantismul și ce subdiviziuni ori mai fi sunt apă de ploaie, n-am nicio treabă. Bă, ce-i drept acum, cum să spun, diferența cea mai mare pe care aș putea să o zic dintre catolici și ortodoxi este că papa de la Roma, când a venit în România, parcă cu un Logan s-a plimbat prin țară. Sau cu un Duster, nu mai știu. Dar de la noi, toți preoții noștri, gen Șpagoveanu, Preafericitu și toți ăștia, sunt plimbați în Bersane, limuzine. Să nu uităm de un preot din Suceava care a fost dus la București cu elicopterul. Era noapte când l-au luat de la Suceava să-l ducă la București, că avea COVID, și a trecut fix deasupra casei mele, că practic, da, satul meu este fix între București și Suceava. A băgat o viteză, cred că i-a dat a șaptea la elicopterul ăla ca să ajungă. Mă mir că nu l-a luat radarul antirian, turnul ăla, antirachetă. L-a adus la spital cu elicopterul. Eu dacă pățeam ceva, nici de-abia dacă ajungea ambulanța la mine. Dar apoi să mă ia cu elicopterul și să mă și ducă la București, unde e. Teoretic, că acolo ar fi cele mai bune spitale, dar în România nu prea sunt spitale. Este atacată din toate părțile, iar sataniștii, bineînțeles că ei nu stau deoparte. Eu aș zice altfel. Mai bine încercați să rezolvați cu toți preoții aceștia care sunt doar niște șpăgari, care vor doar să ia banii de la lume. Și că toți ziceam de preoți care vor să ia banii de la lume. Na. Măcar dacă punea niște beneficii, că m-am uitat pe aici să văd ce oferă. Bă, și eu am membership-ul activat, dar eu nu cer atâția bani. Adică 200 de lei pe lună, cer ce cu sute de mii de abonați totuși. Și beneficiile pe care le oferă sunt insigne și stream live exclusiv pentru membri. Adică chestiile astea sunt automate. Îți dau ăștia de la YouTube exemplu ce beneficiu să dau. Și a băgat toate astea și a pus într-una exclusiv cu membri și... cam atâta, deci nimic interesant. Înțeleg, da, bravo, puneți membru, 7 lei, 20 de lei, hai 50 de lei spui. Dar, na, că tot am zis de preoți care se apucă de preoție, preoții devin preoți doar pentru bani. Acum o să-mi ziceți unii, păi și tu ești YouTuber doar pentru bani. Bă, dacă vă uitați pe canal la mine, la secțiunea alătură-te de nu vă răsfăți și pentru sume mult mai mici vă răsfăți. Vă dau la beneficii de nu puteți duce, dar unii nu vor să înțeleagă, înțeleg doar ce vor ei. Fiți antenă. Îi dăm play și nu ne uităm la clip. Sună bine. Îmi sună chiar bine. Măcar muzica sună bine. De ce să mințim? Evident, videoclipul este lung, 52 de minute. Nu o să-l difuzez pe tot pentru că n-are rost. Vedem doar câteva imagini, după cum a spus, din acest... spurcat concert al rockerilor. De... din nou. Nu este al rockerilor, este al black metalilor sau... ce subgen ar fi? Pentru că diferă metalul de la gen la gen. Eu n-ascult toate genurile de metal. Dacă ar fi să mă bat pe ce gen de metal îmi place mie, cred că îmi place așa. La capitolul metal aici heavy metal și new metal. Deci să nu mai spună rockerii că muzica rock nu e satanistă. Cel mai bine ar fi să nu mai ascultați muzică rock. Pe lângă faptul că există totuși rock creștin, și nu glumesc, există rock creștin, există formații de rock creștin precum Skillet și TFK, care pur și simplu e muzică pe care poate să o difuzeze oriunde,
N-au nicio problemă, nu zic nici vreun fax sau ceva. E o muzică mult mai bună de pus la radio decât ce avem pe trending la noi, unde se promovează alte chestii. Dar ce să mai. Hai să începem să zicem acum că dacă una într-un videoclip cântă despre gagiul ei, despre cum era el tandru cu ea cândva, înseamnă că ai o parașută că se bulește cu oricine. Hai că dacă unul cântă trap sau hip-hop și zice la un dat ceva legat de pătrunjel sau de codeină sau de nu știu ce, gata, e un drogat, deși poate nici nu fumează. Eu nu am fumat în viața mea, bine, nu cânt hip-hop, dar doar pentru că unul joacă un rol, gata, trebuie să facem chestia. În primul rând, ca muzician, nu sunt muzician, dar mi se pare normal. Ca și muzician, nu poți să faci melodii cu același mesaj la nesfârșit. Trebuie să faci cu mai multe mesaje, să se regăsească o multitudine de oameni în mesajele alea. Dar, din nou, eu cred că problema mai mare ar fi cu preoții care se fac preoți doar pentru bani. Aia sunt mult mai nasoi decât youtuberii pentru bani. Eu nu mă încadrez acolo că nu prea fac bani. Asta e altă parte. Pentru mine ce fac aici e o plăcere, nu o afacere. E un hobby, o pasiune. Și să nu uităm de oameni precum Pomohaci, că dacă ne apucăm acum să căutăm pe Google articole cu preoți arestați sau preoți cercetați penal, hai să vedem. Preot cercet, am scris cercetat penal. Așa, preot cercetat penal. Și găsim aici o grămadă de articole de la Digi24, Hot News, ziare, YouTube, hai așa, știrile Pro TV. Ce mai avem? AG Press sau Ager Press, AG, eu știam că se zice și eu știam că era o show de asta Ager Press. Ager Press. Vremea nouă.ro, trei preoți în Vaslui cercetă într-o sală penală. Deci nu spuneți voi că ăștia fanatici religioși că voi creștinii ortodoxi sunteți cei mai ca lumea oameni, că găsim o grămadă de preoți cu dosar penal. Preoți care aceștia ar trebui să vă reprezinte pe voi. Dar cât să fă, n-ai cât să fă. Pentru că ajunge să faceți și voi semnele astea, știi, cu manocornuto, ajunge să vă îndrăciți pur și simplu. Dacă vreți să vă alăturați cultului meu satanic, vă dau chitara mea să cântați 3 note, nu mai multe, doar 3 note, numărul magic 3 și gata, o să vă crească coarnele. Mă refer la cei care ascultă muzică rock. Dacă ești ortodox, nu trebuie să asculti muzică rock. Cunosc o persoană, tatăl ei este preot în localitatea de unde este și tatălui ei, că eu vorbesc de o prietenă, l-a învățat pe Tasu cu Bon Jovi, cu AC/DC, cu de-astea mai bătrâne și că-i plac lui Tasu, numai din alea ascultă în mașină și e preot. Și în Moldova, unde acolo sunt cei mai mari credincioși, cei mai mulți, de fapt. Absolut deloc. Vedem cum își bat joc, da? Bucuria sataniștilor, vă dați seama. La un moment dat, Dumnezeu îi va judeca și pe ei, știi? Ne va judeca și pe noi și pe ei. Eu, din câte știu, Dumnezeu iubește pe toți, și pe cei albi, și pe cei negri, și pe cei credincioși, necredincioși, și pe cei cu alte orientări. Rasismul e mai mult din partea fanaticilor care, cum să spun, tot de la oameni cu mentalități din astea am avut parte de evul mediu, am avut parte de executări în public, ghilotinări, călăi care tăiau căpățânile altora cu toporul, arderi pe rug, cruciade doar pentru că erau două tabere de religii diferite și pentru asta trebuia să se bată toată lumea. De asta avem în ziua de azi și extremiști peste tot în lume. Care vă spun eu, ăștia care sunt extremiști nu sunt extremiști în numele religiei cu tare ca și religia lor. Nu, în sine bune așa de capul lor trebuie duși la socola. Ferească Dumnezeu. Acum, în ce locuri vom ajunge fiecare? Doar Dumnezeu știe. Da, deci s-au binecuvântat numele lui Satana. Cam asta este, oameni buni. Îmi pare rău că difuzez acest videoclip, dar
Cred că omul ăsta este genul ăla de om care se duce la paradele LGBT și aruncă cu aghiazmă. Eu care nu susțin LGBT-ul, nici nu sunt împotrivă, fiecare face ce vrea. Nu prea-mi place mie ideea de paradă de 3 zile, că și așa se duce dracu tot traficul ăla din București, dar lăsând asta la o parte, cred că ăsta e genul ăla de om care se duce cu icoane și cu aghiazmă să arunce în oameni. Dar totuși trebuie să știm de cine suntem înconjurați și trebuie să fim atenți și trebuie să știm ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Ok, cam atât este acest clip. Doamne ajută și mântuire la toată lumea. Mulțumim frumos! Ce să mai zic? Nu mai am ce să mai zic. Mi-am dat cu părere despre clipul ăsta, am vorbit jumătate de oră pentru că mie îmi place să argumentez, să vin cu idei, să completez peste tot, să vorbesc despre fiecare detaliu. N-am vrut să las chestii nespuse. Cred că am zis cam tot ce e posibil. Dacă mi-am adus eu aminte de ceva în timp ce editez că mai puteam să zic ceva, asta e, o să zic în comentarii, mai menționez și dacă mi-a scăpat ceva. Vă aștept și pe voi în secțiunea de mai jos din comuri să-mi spuneți ce părere aveți despre acest videoclip. Mie mi s-a părut... Na. Am zis cam ce am avut de zis, ce să mai... Dacă vi s-a părut că am fost prea pasiv-agresiv, prea cu nasul pe sus sau în vreun fel, îmi cer scuze, nu asta a fost intenția mea. Am vrut să-mi dau cu părerea legată de cei care au impresia că toți rockerii sunt sataniști, de asta am dat exemplul ăla cu cel de la Slipknot care e însurat creștinește. Ați văzut cu rochii de mireasă cum se face pe la ei. Acum ne vom auzi data viitoare și o să încep să zic și eu atunci numai manocornut-o la toată lumea.